la un nou clip. Astăzi jucăm singuri. Scuzați de facecam, e cam laggy. Încercăm să facem câte trofee putem. Multe like-uri la videoclip, abonați-vă, am avut la videoclipul trecut, primul video, 36 de vizionări și am 8 abonați. Gata, am revenit, o mică problemă. Am văzut la ultimul videoclip, am 8 abonați și totuși 36 de vizionări. De unde alea 36 de vizionări? Cei care vă uitați acum la videoclip, dați like și abonare. Dacă nu știți să dați abonare, trebuie să știți, n-aveți cum. Este pur și simplu de la videoclip, faceți ecranul mic, vă duceți mai jos, găsiți buton de abonare și atât. Sau subscribe, depinde pe ce limbă vii telefonul. Și nu uitați, aici, frumos, înregistrați-vă, bă, oamenilor, că vrem skin-ul cu Shelly. Încercăm să facem astăzi tier 15 pe Colonel Ruffs, ok? Hai să jucăm Brawl. Dar deja jucăm Brawl, în fine. Mor, ajutați-mă. Gucci. De ce se aude așa de tare Brawl Stars? Se aude puțin prea tare. Alo, Brawl Stars. Ha? Mamă, bine să mă scarpe la toate. Da. Mamă, ce nervant e copilul ăla. Da. Mamă! Am impresia că tot intră cineva în cameră. Videoclipul ăsta nu o să dureze mult, să știți. Câteva minute, atâta. Frumos, showdown, mamă ce skin-uri șmecherose. Dar de ce așa laggy Brawl Stars-ul? Scuzați. Sper să nu mi-ai mult să postez videoclipul, că vreau să mă uit la el. Fix după ce îl pusez. Cine face asta? Cred că doar eu. Pick off camera, că am avut o problemă. Nu uitați să vă abonați. Pa!